ei ne permit, atunci noi vom semna acorduri cu ei. Și aceasta ne va permite ca noi să putem să instalăm echipamentul nostru de forare pe terenurile lor și acești fermieri vor fi compensați foarte bine. Because we will not be owning any land in Moldova. We are not going to own land. Noi nu vom deține niciun fel de teren în Moldova. Nu ne va aparține pământul în Moldova. All our business is based on negotiating and agreeing with landowners, farmers, government, municipalities, etc., etc. Businessul nostru înseamnă negociere și convenire cu proprietarii de terenuri, cu municipalitățile, cu fermierii. Proprietarii de terenuri, fermierii vor fi răsplătiți? So you will compensate the farmers and the landowners. Yes. Da. What's the amount of compensation? Yeah. How it works and how we do is that, for example, to make mathematics simple. Haideți să vă spun cum funcționează și cum facem noi, ca să vă explic acest lucru într-o matematică mai simplă. If we need to drill the well and we tell them, okay, can we make the agreement on 1 hectare of land? Dacă avem nevoie să forăm un puț și le spunem, am putea să semnăm un acord, un contract cu dumneavoastră, obiectul căruia va fi 1 hectar de teren. And on this 1 hectare of land, this farmer grows wheat. Să spunem că pe acest contract pe acest hectar de teren, fermierul crește grâu. We calculate what is the best yield of wheat on this acreage. Historically, the best one. Deci noi urmează să calculăm care ar fi cea mai bună recoltă istorică de grâu de pe acest hectar. And then we calculate how many tons this farmer could yield on this 1 hectare. Noi calculăm câte tone de grâu ar putea strânge fermierul de pe acest hectar. And as long as we keep this 1 hectare, we keep every year paying him premium price. Atâta timp cât noi vom păstra, cât noi vom lucra pe acest hectar de teren, în fiecare an o să compensăm cu prețuri foarte bune. So this is on the rest of the acreage. Sometimes weather is good, sometimes weather is bad, sometimes yield is good, yield is bad, but here is always good. Și cum funcționează? Deci există hectarul, în jurul hectarului există pământ. Și știți cum e, într-un an recolta poate fi bună, în altul poate fi proastă, vremea poate fi bună, vremea poate fi proastă. Vremea și recolta va afecta doar terenurile în jurul acelui hectar. Pe acel hectar, vremea mereu va fi proastă, bună și recolta va fi mereu foarte bună. We so far, during 22 years, we never had the case that farmer told us no. Noi lucrăm de 22 de ani și nu am avut niciun caz în care să primim un răspuns negativ de la fermier. And it never takes 5 years. Și nu durează 5 ani. До вас этим бизнесом пыталась заниматься компания «Валик-Скимп», но еще до нее была «Редека». А вы вели с ними какие-то переговоры о сотрудничестве сейчас? Если да, то какие? И о чем речь идет? No, we just had a few very general discussion with the head of Valex-Skimp and am avut doar câteva întâlniri de ordin general cu șefii de la Valex-Skimp. О чем? Вы о чем? Как бы речь шла о сотрудничестве или просто... Just general discussion. They were working in the region and we just had the general discussion. Dar discuții de ordin general. Ei au lucrat până acum în această regiune, nu am avut niciun fel de discuții pe o anumită temă. Cum funcționează? Revin la întrebarea mea, dar dacă proprietarul nu cultivă nimic pe hectarul acela, cum va fi răsplătit? And I build on my question still. What if the landowner doesn't grow anything on that acreage? How are you going to compensate that? They just put the price tag on the rent. Arendă. Ne dau un preț pe arendă și care. Cum funcționează aceste echipamente de forare și dacă ele nu vor fi dăunătoare pentru
acea porțiune sau pentru mediul înconjurător. Could these oil rigs have an adverse impact on that particular plot of land where you are going to use them? How do they function and whether they could have a negative impact upon the land where they will be physically placed? Those rigs are doing the same thing as rigs drilling for water wells. Acele echipamente nu sunt mult mai diferite și nu au o funcție mult mai diferite decât o pompă de apă care pompează apa. All the difference is that the rigs which are drilling for water wells, they drill 100 meters, 200, 300 meters. Nu pompă, scuzați, eu am greșit, am spus. De fapt, deci sunt echipamente de forare care forează pentru a extrage apă. Deci astea de petrol au cam aceeași funcție. Însă diferența este că alea care forează pentru apă, ele forează la adâncimi de 200, tu care ne 200 pentru apă, 200-300 de metri adâncime. So if you think of water well, they drill 300 meters, then this big drilling truck goes, and you have small pipe flowing water, right? Imaginați-vă ce înseamnă această fântână arteziană, da? Adică echipamentul de forare a forat, l-au scos și rămâne un diametru foarte mic unde este inserată o țeavă din care iese apă. When it comes to oil or gas, we think we need to drill deeper. Când e vorba despre explorarea gaze și petrol, noi credem că trebuie să forăm mai adânc. And for that we need bigger rig. Pentru asta noi avem nevoie de un diametru mai mare a echipamentul de forare. And we drill maybe 2,000, 3,000, 4,000 meters. Și adâncimea acestui puț este undeva de 2, 3, 4.000 de metri. But after this drilling rig goes, it leaves. După ce este înlăturat echipamentul de forare de pe teren, and again you have this big pipeline which flows oil din care instead of water. țeavă din care iese petrolul în loc de apă. Se vehicula că vreți să folosiți un fel de explozii pentru a găsi acest petrol, gaz. Confirmați sau dimpotrivă? They're saying that you could be using the fracking technology. Are you confirming that or not? Well, I think the fracking technology is not the proper word to use here. What we will be using, like what industry is using everywhere, we will be perforating with perf guns and then stimulating. So, eu aș spune că noi nu ar trebui să folosim acest termen de fracturare sau explozie, mă spus dumneavoastră, pentru că nu este acest termen folosit în mod adecvat. Mai degrabă noi vom folosi echipamente de perforare și după aceasta de stimulare. At this moment, I mean, we don't even think that why we need to frack. We are not thinking of that. Dar la moment, noi nici nu ne gândim la tehnologie de fracturare. Cum va influența explorarea acestor resurse asupra potențialului energetic al Republicii Moldova? How would the exploration of these resources influence upon the energy potential of the energy potential of Moldova? If we are successful in finding these deposits, that will definitely make Moldova energy independent. Dacă noi vom reuși să găsim aceste zăcăminte, atunci acest lucru foarte clar va face ca Moldova să devină o țară independentă de punct de vedere energetic. And again, even though that we are starting our exploration work right now, we think there is good geological environment here to have deposit of such a size which may make Moldova energy independent. Deci și deși noi abia acum începem lucrul nostru de explorare, noi credem că există zăcăminte de o asemenea amploare care ar putea să facă Moldova independentă de punct de vedere energetic. That means that you will be able to cover the entire country?
from the Asta point, înseamnă că veți putea să acoperiți toată țara, întrebarea este? with, I'm not Cu sure. ce? Cu ce aveți în vedere? Potențialul energetic, vorbim de asta, domnul a spus că... Sigur, dacă 100 You de mean, milioane you mean when we talk about energy potential, that would mean for the whole country? Yeah, absolutely. S-a estimat deja o valoare aproximativă a resurselor disponibile sau... Do you have any preliminary estimates of potential reserves? Probably we will be in better position to answer your question once we are completing the certain phases of our exploration work. După ce vom finisa anumite faze ale lucrărilor noastre de explorare, vom putea să spunem cu o mai mare precizie. Please tell us why the contract was signed only on the holiday date, 2 January. Spuneți-ne de ce acest contract a fost semnat pe 2 ianuarie, când sunt sărbătorile de iarnă. According to legislation, the way it works, after announcing public tender, Conform legii, cum funcționează? După ce a fost anunțată licitația internațională, there is certain period of time which is open for bidding. este o anumită perioadă în care potențialii companiile pot să depună oferte. I think 60 days. And Avem then peste 60 de zile. once winner is announced, and which in this case that was us, Frontera Resources, După ce este anunțat câștigătorul, și în acest caz câștigătorul am fost noi, Frontera Resources, after announcing the winner, government has 60 days to conclude agreement with you. după anunțul acesta, guvernul are 60 de zile pentru a semna contract. So Frontera has been announced the winner in November. Frontera a fost anunțată ca companie câștigătoare în noiembrie. Sper So că în noiembrie. we could conclude this agreement in November, December, early December, but unfortunately it didn't happen until last day, which was January 2nd. Noi am fi putut să încheiem acest acord, contract în noiembrie, decembrie, în începutul noiembrie, dar din păcate s-a reușit doar în ultimele zile, care a fost de fapt ianuarie. And unfortunately, you know that this is really holiday season, so the management of the company haven't been able to come and attend this ceremony because of that season. Dat fiind că era sărbătoarele de iarnă, conducerea de vârf a companiei nu a reușit să vină și să participe la această ceremonie de semnare. At the same time, our corporate culture is that when we are signing contract with a country, we like to come. Însă noi avem o cultură corporativă în companie și atunci când noi semnăm contracte importante, noi de obicei venim. Introduce ourselves, Venim, ne prezentăm, tell you about our business, vă spunem despre modelul nostru de afaceri, answer your questions. răspundem întrebărilor voastre. And because we haven't been able to do it in January, we signed another protocol in March. We came in, and this is what we tried to do. Și dat fiind că nu am reușit acest lucru în ianuarie, noi am semnat un alt protocol în martie. Yes. În martie și iată, acum suntem aici pentru a vorbi cu voi. Când veți Ați estimat începe? numărul de moldoveni care vor fi angajați și care va fi salariul? Did you estimate the number of your Moldovan workforce and what would be their salaries? Yes, we think that the experience what we have running this kind of scales in the region, we think we'll be employing something like maybe 300-400 people. Da, din experiența noastră din alte regiuni, credem că noi vom angaja între 300 și 400 de oameni. And again, this is in the phase of development, and it could go even higher than that while we start development of the. Aceasta este faza de dezvoltare și, de fapt, noi am putea să angajăm și mai mulți oameni atunci când vom fi la o fază mai avansată de dezvoltare a acestor zăcăminte. Și salariul? Salariul? Too much detail. Prea multe detalii. Well, but in all seriousness, Dar dacă fim serioși, this will be according to profession, qualification, and at the moment I'm not really, probably that will be a better paid job than any average job in Moldova. I can guarantee you.
Bun, se va ține cont de specificul profesiei, de abilitățile persoanei, dar ceea ce vă pot garanta este că va fi un lucru plătit cu mult mai bine decât un job sau un salariu mediu de economie. If I tell you the number right now, you will make my life very difficult. Dacă v-aș spune acum cifra, atunci viața lui nu va fi una foarte ușoară. Frontera Resources este listată la Bursa de Valori în Londra. Vreau să, adică oricine poate să cumpere acțiuni. Vreau să știu dacă există acționari din Republica Moldova. Your shares are traded on the London Stock Exchange, so anyone can buy your shares. I wonder if there are any Moldovan shareholders. Well, I wish there are. Mi-aș fi dorit eu să existe în cultura noastră și acționari din Moldova. I don't have that information, and we don't have an access to check who's the shareholder. Anybody can buy. Nu posed această informație oricine. Nu avem acces. Oricine poate achiziționa acțiunea noastră. Unless someone comes to shareholder meetings, which is annually held, and sells, well, I'm Moldovan and I'm your shareholder. Numai dacă cineva nu vine la ședința anuală a acționariatului și spune că, bun, eu sunt din Moldova. And when we talk about transparency, that's another way of transparency. Anybody who wants to participate in this project is welcome to go and buy stock. Când vine vorba de transparență, poftim transparența. Oricine care vrea să fie membru acestui sau să se implice în acest proiect poate să cumpere acțiuni. Cum caracterizați rezultatele financiare pe care le aveți de ultimii 3 ani? How would you assess your financial results? 3 luni? 3 ani. Pe site este 2014-2015 este pe site-ul. On your website you have financial data for 2014 and 2015. How would you assess the financial results of your company for the last 3 years? Pretty good. Destul de bun. We've created fantastic value for shareholders. Am oferit dividende. Valoare foarte bună pentru acționariatul nostru. Results which we are judging our work with is the size and scale of discoveries we are making. Deci noi cum judecăm reușita noastră, deci prin ce o măsurăm? O măsurăm prin mărimea și volumul zăcămintelor descoperite. I mentioned a few moments ago that, for example, gas deposit we discovered in Georgia is enough for Georgia for 150 years. V-am spus despre zăcăminte și zăcămintele de gaz pe care le-am descoperit noi în Georgia vor fi suficiente pentru această țară pentru următorii 150 de ani. And this is what happened during the last 3 years. Acest lucru s-a întâmplat în ultimii 3 ani. And we consider it as a great success. Noi credem că acesta este o reușită foarte bună. And I hope Eu sper. someday I come back and tell you the same about Republic of Moldova. Eu sper să pot să vin într-o zi în fața voastră și să vă comunic același lucru despre Republica Moldova. Pe lângă locurile de muncă care le creați, statul tot beneficiază de anumită redevență sau o cotă din ceea ce extrageți. Vă rog să ne spuneți cât este, dacă aveți estimări în cifre, eventual dolari. Besides the jobs you're going to create, the government should also enjoy some sort of royalty or a share of what you extract. Would you elaborate on that? Yes, during this process of years of working with government, we've heard many times that country is working on oil law legislation. Da, noi de când lucrăm cu Guvernul Republicii Moldovei, noi știm că se lucrează la elaborarea unei legi cu privire la petrol. For the moment, there is royalty system, and once we start development, government will be receiving more royalties than during exploration phase. La moment există un sistem de royalty, de redevență, dar mai târziu guvernul va primi o sumă mai mare de acest royalty, de această redevență, după ce faza de explorare va fi finalizată. And after some time, if government adopts production sharing law, we will do according to that new legislation, whatever will be adopted in the country. Și după ce Republica Moldova va adopta acea lege cu privire la cotele, la
cotele de producere, atunci noi vom lucra în conformitate cu această legislație. Când veți începe? Just 1 second to add, economics, what we are betting on is always to have government receiving more than half. We receive less than half. Deci, This is philosophy we're working for. filosofia noastră este următoarea. Guvernul, statul în care noi lucrăm, trebuie să primească mai mult de jumătate. Noi, de obicei, primim sub jumătate. Another secret, please don't tell everyone. Asta este încă un secret, vă rog să nu divulgați în We are about to negotiate contract with Ukrainians, don't tell them. Asta pentru că noi urmează să negociem un contract cu partea ucraineană, lor nu le divulgați acest secret. Când veți începe explorarea la nivelul practic și cam în cât timp credeți că o să aveți un rezultat? When will you start the exploration as such, and when do you think you could get the first results? Exploration, which is all technical work you can think of, geology, geophysics, engineering, seismic, we already started. Ce înseamnă explorarea? Asta este un amalgam de tot felul de lucrări tehnice, geologie, geofizică, inginerie. We already started. Și noi acest lucru deja l-am început. And this is what we will be doing all year in 2017. Acest lucru va fi făcut pe parcursul întregului 2017. Care a fost rezultatul explorării în Ucraina și în România? What were the outcomes of your exploration activities in Ukraine and Romania? We see some more encouraging results in Ukraine than in Romania. More in Ukraine and Romania. Yeah. Ukraine looks more encouraging. După noi, rezultatele pe care le vedem în Ucraina sunt mai încurajatoare decât cele de România. Geology is such that if you start from Romania, that the geology is getting better to Moldova, and as you come across to Moldova and then Ukraine. De punct de vedere geologic, situația se îmbunătățește odată ce ne îndepărtăm de România, intrăm în Moldova și mergem spre Ucraina. Актив в целом, да, потому что вы назвали кучу стран, где вы работаете в бассейне Северного моря, да? На сайте у вас говорит только о Грузии. Можно сказать, где конкретно вы ведете сейчас добычу и в каких объемах? Можно уточнить этот вопрос? The North Sea, we are not in North Sea. Не North Sea, Черное море, Black Sea. We have production operations in Georgia. Only in Georgia now. Producere în Georgia. Only in Georgia. Yeah. In what volume got in a year? Thousands of barrels. Mii de barili. În zona de sud o să creeze o rezervație naturală. Nu știu exact legislația, dar se creează o zonă protejată. Cum va afecta explorările dumneavoastră, iată, în regiunea de sud? Este un proiect transfrontalier de Ucraina, România, Moldova. There's a cross-border project involving Ukraine, Romania and Moldova in the southern part of Moldova. They're going to create a naturally protected area, a reservation. How will your works impact that natural reservation? We don't work in natural reserves. Noi nu creăm în rezervația naturală. We have an experience doing it, and we've been very successful in operating close to natural preserve, but we are not operating in those areas anymore. Close to that. Yeah. Noi am lucrat aproape de rezervații naturale, dar și-am făcut o treabă bună, dar noi am decis să nu mai fac acest lucru. Adică ei lucrau nu în ea, dar aproape, dar nici acest lucru nu mai fac. Dar în modul practic am întrebat colega, când a urmat să înceapă explorările? Ați spus 2017 sunt tot felul de lucrări geodetice, geologice și seismice. Give us your best guess. I mean, after you're done with all of this technical works, when will you physically start drilling? I think maybe in 3-4 years from now. Cred că peste 3-4 ani. But again, that depends on how good this research will be. We may start early or may start, but average is 3-4 years. În funcție de calitatea prospecțiunilor, noi am putea să începem și mai devreme,
însă media este 3-4 ani. 3 ani. Mulțumim. Mulțumim.